Bun, trecem la balanță. Balanțele, cei care aveți balanța în casa 1 sau ascendent balanță, dacă nu vă cunoașteți ora nașterii și sunteți născuți în zodia balanță, puteți să ascultați, nu garantez să se potrivească foarte mult, însă nu pot să fac mai mult de atât. Pentru balanțe se termină un ciclu de 14 ani. Aici, destul de haotici în privința sănătății, poate, pentru unii dintre voi, a jobului, hai să numim așa, a zonei, uh, a rutinei, într-un fel sau altul. Cum a fost ultima perioadă în viața voastră, dragii mei? Munca, sănătatea, rutina, v-ați asumat, într-un fel sau altul, responsabilitatea pentru ceea ce făceați zi de zi, v-ați asumat responsabilitatea pentru sănătatea voastră, sau pur și simplu v-ați pierdut, pentru că atunci când vorbim despre peștii pe casa 6, puteți vorbi despre m-am pierdut în ceilalți. Am fost un sclav aici, m-am sacrificat pentru ceilalți. Mm, N-am avut grijă de mine, de sănătatea mea, de absolut nimic. Am făcut doar pentru ceilalți, de toate. Un mare salvator aici, cumva. Acum toată această configurație se trece în casa voastră a 7, în casa relațiilor. Când vorbim despre casa relațiilor, sunt relații, pot fi relații de cuplu, relații cu cei apropiați, relații de foarte apropiate. Acest nou ciclu are legătură cu aceste relații personale. Poate fi foarte benefic dacă n-ați pierdut degeaba 14 ani în viața voastră. Dacă nu v-ați pierdut în ceilalți. Dacă ați fost persoane disciplinate, dacă ați fost persoane corecte, amabile, am făcut ce am putut pentru ceilalți, am fost săritor întotdeauna, i-am ajutat. Nu am stat să mă omor eu pe mine și să nu pot eu să dorm, să n-am timp să mănânc, ca să săr să-l ajut pe vecinul să dea cu sapa. Da? Deci aici fiecare cum a petrecut acești ultimi ani din viața lor, așa poate fi următorul ciclu. Pentru ceilalți care doar v-ați pierdut în ceilalți și ați fost victime sau ați fost salvatori, aici următorul ciclu poate fi haotic. Pentru că este ciclul care ne vorbește despre relații. Relații de cuplu, în special, însă relații apropiate. Da? Chiron în casa 7, pe casa relațiilor, cere să-ți revizuiești modul în care îți alegi partenerii de viață. Pentru că aici ar putea să fie pentru unii dintre voi, mamă, vă plac ăștia focoși, vă plac ăștia luați de cap așa nebuni, berbecii, în general vă plac, vă atrag la nebunie. Atenție mare, pentru că aici toate dezamăgirile le-ați avut de la persoane impulsive, de la persoane în zodii de foc, probabil, nu neapărat berbeci, că nu toate balanțele au avut relații cu berbeci, însă toate acele persoane agresive, egoiste, fermecătoare într-un fel sau altul, pentru că zodiile de foc sunt fermecătoare, atractive. Dacă tu ți-ai ales doar acest gen de parteneri, ai o mare, mare durere aici. Deci rana ta, într-un fel sau altul, e ca și cum ți se spune că dacă nu-ți revizuiești această manieră de a alege greșit, pentru că practic te lași doar captat de energia, te atrage foarte tare energia acestor tip de persoane, să zicem, acestui tip de persoane, pardon, sunt obosită deja, și revizuiește dacă nu cumva toată durerea pe care ai simțit-o în relație este pentru că ai ales greșit. Sau, dacă nu e vorba de ales greșit, poate fi faptul că tu înțelegi greșit nevoile celuilalt. Poate că tu ți-ai lăsat partenerii pe care i-ai avut să te domine. I-ai lăsat într-un fel sau altul să te calce în picioare.
ai avut parte de narcisiști sau de narcisiste, da? Pe care le-ai iubit, indiferent că s-au comportat într-un anume fel cu tine. Te-ai pierdut întotdeauna în celălalt. Aici mare atenție. Deci încercați, dragii mei, să înțelegeți că axa 1-7 este despre egalitate și despre reciprocitate. Voi sunteți semnul reciprocității, însă dacă mă pierd în celălalt, nu-mi fac niciun bine mie. Da? Când celălalt este un egoist și eu încerc să-i fac pe plac, inclusiv când văd că e un egoist și un narcisist, atunci nu e vorba de hai să căutăm vinovați, e vorba de ok, și eu ce fac? Pentru că eu nu fac decât să sufăr în relație. Da? Este despre a-ți alege altfel partenerii de viață. Revizuiește-ți modul în care te îndrăgostești și de cine te îndrăgostești. Casa 7 este și o casă a proiecțiilor, așa că prețul, într-un fel sau altul, pe care trebuie să-l plătești în acest nou proces în care trebuie să intri în următorii 14 ani, prețul pe care trebuie să-l plătești este că pentru a avea relații reale și în reciprocitate, nu mai proiecta nevoile în celălalt. Adică, tu ești cel care trebuie să mă facă fericit. Tu ești cel care trebuie să mă pună pe picioare când cad. Tu ești cel care trebuie să vină către mine sau, nu știu, da? Deci aici proiectăm. Când vorbim de casa 7, vorbim despre proiecții. Nu sunt eu. Eu aici, ca și cum n-aș exista în relația asta. Doar celălalt trebuie să-mi facă mie. Eu mă pot face victimă. Îmi aleg un partener greșit. Îmi aleg un partener egoist, narcisist. Însă, mă fac victimă, prefer să rămân victimă în relația cu un narcisist și să stau și să zic, din cauza ta, tu trebuia să faci, dar eu nu mă văd pe mine că de fapt eu am ales să stau cu tine și eu aleg să fiu un plângăcios într-un fel sau altul. Am văzut de foarte multe ori și în tarot acest aspect la balanțe. Acum, nu vorbim de toate balanțele, da? Cei care au făcut un proces și cei care nu s-au pierdut în ceilalți și nu s-au sacrificat, aici vorbim despre o nouă viață, o nouă balanță care în relații de acum înainte va ști probabil să-și asume responsabilitatea. Chiar și dacă ar fi să mai întâlnești un narcisist în următoarea perioadă sau o narcisistă, o arogantă, și chiar dacă tot ce ți-a mai rămas din ani de trăit în această viață te vor atrage tot acest gen de persoane impulsive și așa foarte strălucitoare într-un fel sau altul, aici vine cu asumare. Pentru că dacă eu am făcut o muncă în care am văzut, ok, domnule, stai așa că eu nu pot să mă pierd în celălalt sau în ceilalți și să mă sacrific pe mine, aici intru conștient cu Saturn, intru conștient în această zonă a relațiilor. Da? Și nu mai fac iluzii, o să mă iubească, o să mă îndrăgostesc, o să-mi găsesc, o să, nu. Aici intru conștient și zic, ok, îmi asum, că mă mai atrage același gen de persoane, da, ok, o să am o relație probabil cu încă unul și încă unul sau încă una și asta e, da, mi-asum. Aici e maturitate, da? Pentru cei care au făcut o muncă în ăștia 14 ani de zile. Însă, pentru ceilalți, o să fie destul de haotic dacă nu observăm ori faptul că proiectăm în celălalt nevoile noastre, ori faptul că nu știm să alegem și așa mai departe. Marte intră în casa a 11-a. Aici. E pe punctul să iasă din casa 10, intră în casa 11, intră în această opoziție cu Pluto din casa a 5-a. Iar aici avem în casa 11 se află legăturile sociale, grupurile de persoane care au, într-un fel sau altul, aceeași mentalitate. Aici se află idealurile noastre,
Marte este plin de frustrări din decembrie și până acum în ceea ce privește imaginea ta publică sau reputația pe care ai avut-o. Acum fiecare știe cam ce reputație și-a câștigat în ultimile luni. Nu cred că te-ai simțit, de-aia Marte are frustrări, nu cred că te-ai simțit confortabil cam ce s-a spus despre tine în ultima perioadă. Poate că ai fost într-un fel sau altul, nu neapărat bârfit, dar n-ai mai fost văzut la fel ca până acum. Intrând în opoziție cu Pluto din casa 5-a, în casa 5-a este casa ego-ului, da? Să nu uităm. Casa 5-a este casa ego-ului nostru, este casa în care noi vrem să arătăm, să fim apreciați pentru ceea ce suntem, da? Acum, această opoziție poate crea tensiuni între tine și o anumită persoană din cercul tău de prieteni. Poate că va exista o anumită persoană sau poate tu aici vei reacționa impulsiv în ceea ce privește un anume grup de persoane care tu consideri că nu îți... Hai să zicem că ori tu te vei simți atacat, ori tu vei ataca sau te vei apăra într-un fel sau altul, pentru că e ca și cum m-am săturat să mă tot bârfiți dacă vorbim despre Marte în casa 10-a. Să-mi stricați reputația, să mă vorbiți pe la colțuri că sunt, că fac, că dreg, că nu știu ce, și tu să te simți atacat sau tu să fii cel care ataci pentru că ceilalți nu te apreciază într-un fel sau altul pentru ceea ce tu ești. Da. E ca și cum noi intra în lupte de-astea inutile, pentru că nu trebuie să demonstrăm nimănui. Casa 5 și casa 11 sunt casele sau este axa care ne vorbește despre dacă eu sunt un individ și vreau să strălucesc, trebuie să conștientizez că și ceilalți, eu sunt unic și ceilalți au felul lor de a fi. Trebuie un fel de axă a acceptării, da? Acceptarea unicității fiecăruia dintre noi, părerilor fiecăruia dintre noi. Aici este o viziune, este casa viziunii deschise de viață. Dacă ai persoane care au o viziune, poate unii dintre ei sunt aici, ce știu, sau poate tu ai o viziune foarte, nu știu cum să zic, nu neapărat ciudată, însă poate exista un soi de ciudățenie. Vezi, viața, sau ești un idealist, ești foarte uh, fixist în anumite viziuni, ar putea să fie. Există foarte multă, cum se zice cuvântul, stai că nu mi se acum, fanatism în casa 11, da? Și cu leul aici, fiind un semn fix, poate fi. Intri într-o luptă fanatică de idei, fiecare cu ideile lui, și o luptă care nu duce nicăieri, practic. Da? Cam asta este ceea ce vreau să încercați să înțelegeți. Și o să intri în tensiune cu prieteni sau cu persoane dragi sau cu cine știe, alte grupuri care pentru tine, inclusiv pe rețele de socializare, Caza 11 poate fi o zonă a rețelelor de socializare. Intri cu toată lumea aici în conflict, într-un fel sau altul, pentru că ori ca să te aperi, ori ca să... Da. Pluton casa 5, atenție. Pluton casa 5, casa 5 cum e casa ego-ului și a strălucirii personale și a validării, avem nevoie de validare în casa 5. Dacă ție nu ți s-au validat sau nu te-ai simțit validat, Pluton cere schimbări. De ce ai nevoie să ți se spună cât ești de frumos? De ce ai nevoie să ți se spună cât ești de interesant? De ce ai nevoie să ți se spună cât de, nu știu, minunat ești? Această nevoie de validare poate face foarte mult rău. Pluto asta vrea să ceară schimbare. Pentru că noi practic nu avem nevoie de validare. Ego-ul nostru are nevoie de validare, da.
Ego-ul nostru când e validat se umflă foarte tare și prinde putere. Și un Pluto pe casa 5 poate fi o putere pe care poate o cauți, unii dintre voi poate o căutați. Caut să fiu cel mai seducător bărbat, de exemplu. Pentru că aici e casa iubirii, iubirii pasagere, da? A amanților, de exemplu. Caut să fiu un seducător, să fiu cel mai tare, să am putere asupra femeilor sau și invers, da? La ce te ajută când tu aici ai altceva de făcut? Pluto nu te va lăsa să prinzi putere doar pe partea asta. Pluto ce vrea să te arate, pentru că e casa 5, este casa creativității, e momentul să începi să-ți activezi partea creativă, să faci, să vezi ce faci cu ceea ce tu ai în tine ca mm, conții în tine, pentru că de-aia e casa creativității. Te-ai născut cu anumite lucruri în tine. Ce faci cu ele? Nu doar așa ca să o să fiu cel mai tare din parcare, bărbatul fatal, femeia fatală, ca să am o grămadă de cuceriri și așa mai departe. Nu. Pluton nu va accepta așa ceva. Atitudinile egoice, arogante și narcisiste, Pluto nu permite așa ceva. Amintiți-vă ce am vorbit în introducere, dacă n-ați văzut-o, mergeți. Uranus. Uranus în casa 8-a. Nu ți-a fost ușor din punct de vedere al schimbărilor emoționale profunde. Și tu ai trecut printr-un proces în ultimii 7 ani, în ultimii 5 ani, jumate să zicem, destul de apăsător din punct de vedere al emoțiilor. Dacă tu poate căutai stabilitate emoțională, dar o căutai greșit, o căutai în celălalt, să-ți o dea celălalt. Căutai poate o stabilitate și materială, de ce nu? Aici s-au produs foarte multe lucruri pe interiorul tău care te-au provocat într-un fel sau altul, poate te-au dus într-o criză emoțională, criză financiară, poate pe alții dintre voi, ca să vă puneți pe picioare singuri. Acest Uranus face aspecte foarte fluide cu aceste două case. Uranus, într-un fel sau altul, ți-a arătat că n-a fost prea mult lapte și miere în relațiile tale, chiar dacă ai făcut sau n-ai făcut schimbări la nivel profund în ceea ce privește obsesiile tale, controlul, gelozia. E o fațetă obscură în relații care are legătură cu posesivitatea. Posesivitatea, gelozia, cu Taurul aici, ești al meu, ești a mea, nu poți trăiesc fără tine, habar n-am, multe, hai să le numim drame emoționale, probabil, este o fațetă obscură într-un fel sau altul. Acum există posibilitatea să privești în interior și să alegi să te relaționezi într-un mod sănătos. Doar tu poți să faci acest lucru, să schimbi viziunea asupra imaginii de inocent aici. Poate fi o imagine de inocent pe care ori tu vrei să o păstrezi, ori ai luptat toată viața ta să arăți că ești lapte și miere sau ești, cum se zice, pâinea lui Dumnezeu. Nu zic că nu ai fi, însă este un soi de manipulare. Racul pe casa 10 cu Marte aici este un fel de... acum poți să ai sentimente de frustrare pentru că nu ți-au mers socoteala de acasă, nu s-a potrivit cu aia din târg. Da, mă sună soțul meu, nu știe că sunt în înregistrare. În fine. Um, vorbim despre acest aspect. Nu au ieșit socotelile așa cum ai vrut și de aia probabil că ai anumite frustrări. Nu spun că nu ești o persoană sensibilă, însă Marte în rac poate fi, hai să spunem, pasiv-agresiv, după cum am zis în introducere. Așadar, ai posibilitatea să privești în interiorul tău, să alegi să te relaționezi într-un mod sănătos, să-ți schimbi viziunea asupra imaginii de inocent pe care vrei să o lași și nu uita că ai avut timp să reflectezi, să analizezi asupra tuturor detaliilor la care nu ai fost atent până acum. Saturn, Venus și Mercur ți-au arătat
calea. Mm. Ai revizuit? Ai regândit? Ai ce am zis în introducere? Tu știi. Nu pot să spun mai mult.